Bine v-am regăsit la o nouă ediție Cube Arena. O ediție în care vom vorbi despre un subiect de actualitate. Despre alegeri. Pe cine alegem? Pe cine trimitem în Parlament? Pe cine trimitem la Cotroceni? Pentru că nu mai avem mult până când vom fi chemați din nou și românii vor fi chemați din nou la urne. Alături de mine sunt conferențierul universitar Cristian Clipa, avocat și specialist în drept administrativ și profesorul dr. Adrian Cali. Este istoric și revoluționar. Și alegător. Și alegător. Toți suntem alegători. În primul rând, aș vrea să începem așa. Avem o experiență, sau ar trebui să avem o experiență de 30 de ani în care am exersat democrația, dreptul de a alege, dreptul de a fi aleși, am respectat sau am încălcat, am ținut cont de ceea ce am învățat sau nu. Întrebarea este, cu ce ne-am ales în 35 de ani de libertate de a alege? Păi, eu cred că ne-am ales cu foarte multe lucruri. Ne-am ales, în primul rând, cu o experiență. Adică... O folosim? Da, o și folosim. Adică, simplu fapt că periodic participăm la niște alegeri, că optăm între a ne prezenta la urne sau nu, asta este o altă discuție. Dar faptul că periodic se organizează alegeri și este firesc să fie așa, că participăm la ele, asta reprezintă, dacă vreți, una dintre dimensiunile fundamentale ale oricărei organizări realmente democratice. Și pentru că dumneavoastră ați deschis discuția vorbind despre alegeri parlamentare și respectiv despre cele prezidențiale, telespectatorii dumneavoastră ar trebui să știe că la nivelul statului nu există decât două autorități publice cu legitimitate constituțională primară sau, dacă vreți, fundamentală. Adică sunt doar două autorități publice alese prin vot direct, universal, secret și liber exprimat. În mod special direct și universal. Parlamentul și președintele României. Și această legitimitate constituțională a lor este egală, este o legitimitate care vine direct din votul popular și de aceste două autorități depinde până la urmă configurarea tuturor celorlalte de la nivelul administrației, de pildă, statale. Acum vorbim de legitimitate constituțională și da, alegerile locale intră ca o formă care rezidă din vorbeam organizare. Despre autorități de nivel statal, central. Da, și consiliile locale, consiliile județene, primarii și președinții consiliilor județene se bucură tot de legitimitate constituțională primară, fundamentală, pentru că aceste autorități se formează tot ca urmare a exercițiului dreptului de la vot și ele se formează urmare a votului direct al cetățenilor, doar că aceste autorități funcționează la nivelul unităților administrativ-teritoriale și nu la nivel statal. Au învățat românii, întoarcem și în 89, când nu aveam exercițiul votului democratic și al alegerii, pentru că nu aveam posibilitatea să alegem atunci. Era un sistem totalitar. Am învățat în 30 de ani, în peste 30 de ani, să alegem. Eu când vorbesc de alegeri, nu mergem să votăm, ci să alegem. Păi depinde cine, cum zicea colegul nostru mai înainte într-o discuție, depinde ce e pe raft. Dacă pe raft e ce este, ce să alegi? Alegi ce ai. Eu n-aș fi atât de pesimist precum cred eu că e domnul profesor Cali. Mie mi se pare că oferta politică nu este altceva decât o realitate. O reflexie, dacă exact. Vreți. Adică atât poate societatea exact. La acest moment. Oferta aceasta politică și tot ce înseamnă candidați și liste de candidați reprezintă de fapt rezultatul a ceea ce poate societatea românească după 35 la de acest moment. Partidele, care au un rol fundamental în mecanismul alegerilor, nu sunt altceva decât organizații, structuri prin care societatea delegă, dacă vreți, exercițiul puterii unor
indivizi, unor persoane care vor exercita această putere nu oricum, ci în cadrul instituționalizat, deci potrivit unor reguli aferente organizării și funcționării unor autorități publice. Pentru că președintele României, dincolo de faptul că îl percepem ca fiind o persoană fizică, președintele României este o instituție publică, o autoritate publică. Sigur, înzestrată cu prerogative exercitate de o persoană fizică. Îmi place în toată afacerea asta când se vorbește despre revoluție. Aveau pretenția ca revoluționare să fie așa ceva Superman, Marvel. Port drapelul. Da, și acum politicienii pot să fie orice. Păi, trebuie să recunoaștem că și dintre politicienii de astăzi care cer votul publicului sau publicul oamenilor, românilor, sunt revoluționari. Sigur. De drept sau mai puțin legitimați sau legitimați și cu siguranță și cu certificate. Și vedeți, ei n-au cum să fie altceva decât societatea care s-a creat. Eram copil. Vorbim de s-a creat sau da. Am creat-o? Nu, s-a creat. S-a creat. Că noi n-am, dar ce a fost un fenomen de la sine, înțeles? S-a creat de cineva. Păi, statul s-a creat de cine? Acum încercam să vă explic. Eram copil și am văzut în 85-86 un film extraordinar, se numea Revolution. Un mare fiasco pentru un mare actor, dar filmul era grozav ca și mesaj. Oricum să nu o lungim, în timpul războiului de independență americană, niște cetățeni fortuit participă la războiul respectiv. Și statul nou creat le spune: vă luptați, primiți $40. Ții minte suma, $40. Și după 7 ani de război, se duc oamenii să-și ia banii. Ții minte, era un capitan fără un loc care zicea că n-are statul american decât să le dea $20. Da, bine, au zis și două. Și în timpul ăsta cât ei negociau acolo că să le dea asta, la un moment dat apărea o căruță din asta cu niște indivizi care în film colaboraseră cu englezii. Și apăreau acolo și strigau: votați-ne, noi suntem singura soluție. Deci cam asta se întâmplă acum. Deci dacă n-ai... Haideți să vorbim așa. Când ziceți că s-a constituit un model, s-au constituit niște grupuri transformate mai târziu, deci, în cu riscul de a informații. Deveni plicticos, nu. Că mi se întâmplă des. Nu vă lăsăm. Nu. Totuși, statul acesta se organizează potrivit unei constituții. Exact. Constituția stabilește modul în care, sigur, la nivel de principii, da, de reguli fundamentale, modul în care se constituie autoritățile publice, modul în care este ales de pildă președintele României, care sunt atribuțiile, ce relații juridice poate angaja cu Parlamentul. Dar acesta este un cadru. Dincolo de cadru instituțional, eu întotdeauna am spus, România beneficiază de o constituție bunicică, bună, bine așezată. Și credeți-mă, eu am avut curiozitatea să citesc toate constituțiile, respectiv constituțiile tuturor statelor membre ale Uniunii Europene, pentru că au apărut și sunt publicate, păi sunt și atunci accesibile. De ce stimabili puși în interiorul acestui sistem, acestui schelet, își tot propun să schimbe și spun că... Acum vreau să spun că teza revizuirii Constituției este uneori folosită și politicianist. Pică bine cumva, stimulezi societatea, generezi sau suplimentezi apetitul pentru implicare a societății în organizarea și în decizia politică. E foarte seducător să-i spui electorului, alegătorului: domnule, trebuie schimbată Constituția, trebuie revizuită Constituția, pentru că niște lucruri nu sunt în ordine. Dar de la declarația de intenție și până la o eventuală efectivă revizuire e cale lungă. Constituția a fost astfel gândită încât are tot felul de mecanisme de conservare. De pildă, îți trebuie majorități calificate înalte în Parlament, îți trebuie 2/3 din numărul total de deputați și senatori la nivelul fiecarei camere pentru a putea revizui Constituția.
asta nu este o majoritate care să poată fi ușor atinsă. Dar de ce s-a făcut asta? Eu știu că există și critici care spun că e totuși dificil de revizuit Constituția și avansează o altă idee, cum că ar trebui să adoptăm o nouă Constituție, să renunțăm cumva. Dar eu vin și spun în felul următor. Tocmai această, haideți să-i spunem, inflexibilitatea Constituției garantează o anumită stabilitate a guvernământului. Atenție, nu a guvernării, că e altceva. Sigur că da. Adică tu trebuie, tu ca stat, ca să supraviețuiești într-un anume mod de organizare. Noi pretindem, și într-o evoluție. Și noi pretindem, nu, că ne organizăm potrivit preceptelor statului de drept. Suntem un așezământ politic democratic, da? Cu principiul separației puterilor, cu echilibru, cu garantarea unei întregi liste de drepturi și libertăți fundamentale, cu mecanisme efective de apărare sau de recuperare, și de recuperare și de reglementare a unor eventuale vătămări suferite la adresa drepturilor și libertăților fundamentale. Ori din punctul ăsta de vedere, Constituția României, și o spun cu toată responsabilitatea, e un text bun. Și recomand telespectatorilor dumneavoastră să citească prin comparație Constituțiile altor state. No, sigur, vor fi alții care vă vor spune, da, o fi bună Constituția, dar nu-i legitimă. Pentru că noi, nu-i așa, în 1947 am rupt-o cu guvernământul monarhic, respectiv cu monarhia constituțională. Domnul profesor Calie mai avizat să vorbească despre acest subiect decât mine. Sub sau în contextul politic al prezenței militare sovietice am trecut la o republică populară, ce pare a nu fi fost legitimată de nimic. Am trecut prin constituțiile din 48, din 52 și din 65. Am avut două republici populare române și o republică socialistă, iar în 1991, la 8 decembrie, am adoptat actuala Constituție revizuită în 2003, care a consacrat tot o republică, de asta dată un guvernământ democratic, cu trăsăturile anterior enunțate. Eu nu cred că suntem atât de delegitimați din punct de vedere constituțional, pentru că totuși această Constituție a fost adoptată și aprobată prin referendum. Am avut un referendum la aprobare, am avut un referendum la revizuire. Prin urmare, există o validare populară. Și atunci, haideți să ne uităm că totuși avem o Constituție. Înțeleasă sau nu? Asta, de exemplu, mie vine greu să cred că veți găsi un popor pe această planetă care să voteze la referendumul organizat în scopul aprobării unei Constituții în deplină cunoștință de cauză. Mie vine greu să cred că luând 10 cetățeni de pe stradă vor ști să diferențieze, nu știu, sau să vă explice noțiuni precum dreptul la petiționare, separație și echilibru al puterilor, contencios administrativ, înfăptuirea justiției, jurisdicție speciale administrative, și sunt doar câteva noțiuni pe care le menționează Constituția. Și atunci votul popular este un vot emoțional. Eu vreau să vă spun că, recunoaștem sau nu, 91 românii și-au votat Constituția entuziasmați de faptul că li se deschidea perspectiva de a trăi într-o țară realmente democratică, iar în 2003 au votat cu același entuziasm pentru că legea de revizuire stabilea cadrul normativ fundamental pentru aderarea la NATO, aderarea la Uniunea Europeană și desființarea stagiului militar obligatoriu. Adică poate să-mi spună cineva că poporul nu s-a dus acolo să... Fiecare a votat considerând că acestea sunt lucrurile pentru care merită deplasarea în fața urnei. Nu și-a pus nimeni probleme de teorie constituțională. Ați atins punctele esențiale și ceea ce vreau să dăm un sens întâlnirii noastre și emisiunii. Importanța celor pe care îi desemnăm să ne reprezinte în Parlament, pentru că trebuie să spunem, de nivelul lor de reprezentare și gradul lor de înțelegere, bun, un popor, nu putem, spuneați că nu poate, nu o să găsim nicăieri în lumea asta, un popor sau oamenii care să putem să declarăm că ar înțelege întru totul, dar pe cei care îi punem în Parlament, îi trimitem în Parlament să ne reprezinte, nu ar trebui să îi punem acolo pe cei care înțeleg? Ce ar însemna să fie? Niciodată cei mai buni au fost acolo. Cum? În
istorie e, n-au fost. Discuție. Și da, nu, cum, dar, cum, nu, deci cine a trebuit să ajungă în Parlamentul României? Păi aici, vedeți, nu există criteriul ăla de selecție. Exact cum spunea... Eu îndrăznesc să întreb care ar trebui să fie. Exact, exact. Care sunt... păi, urmează să pentru vedem. Pentru că da. Tot Constituția, da. Ce să fac? Eu da. Sunt jurist, am da. De formații de ordin profesional. Actuala Constituție stabilește foarte clar care sunt condițiile pe care trebuie să le îndeplinească cel care își depune candidatura pentru ocuparea funcției de președinte al României sau pentru obținerea unui mandat de deputat ori de senator. Sunt condiții de vârstă, exact. Da? Sunt condiții de cetățenie română, sunt condiții legate de, de lipsa antecedentelor penale, penale. Da? Sau de inexistența unor condiții legate de apartenența la vechea securitate, calitatea de colaborator al fostei securități, văzută ca poliție politică a fostei Republici Socialiste România, adică sunt niște condiții pe care le prevede legea. Legea însă nu stabilește condiții de studii. Exact. Pentru că acestea sunt funcții politice, nu sunt funcții tehnice. Nimeni nu este ales acolo în considerarea pregătirii sale profesionale. Și atunci sigur da, că... Da, înseamnă că nu atingem scopul pentru care avem Parlamentul. Eu cred că răspunderea ar trebui să revină în primul rând partidelor. Modul adică în să care înțelegem partidele... că mecanismul în care un parlament este eficient și în slujba poporului stă la mâna partidelor. Da. Păi da, ei sunt da. Rezultatul votanților care simpatizează partidele cu partidul. Nu sunt rezultatul votanților. Că există... Nu, ei sunt rezultatul da. Simpatizanților unor partide deci, care... Noi, de fapt, suportăm efectele, haideți să le spunem, mai puțin plăcute da. Ale faptului că totuși trăim într-o democrație reprezentativă, într-un guvernământ reprezentativ. Asta înseamnă că alegem niște oameni care să exercite în numele națiunii noastră. Puterea. Nu putem exercita toți pentru că dacă am face-o, ceea ce este imposibil din punct de vedere practic, am trăit într-o democrație participativă sau implicativă. Ni se tot dă exemplul Confederației Elvețiene. Acolo, într-adevăr, mecanismul referendar este foarte des folosit. Nu trece nicio lege organică, deci nicio lege importantă, fără vot referendar. Numai că elvețienii trăiesc în democrație de mai bine de 500 de ani. Se organizează foarte bine. Sunt o țară mică sau relativ mică, cu un nivel foarte ridicat de instrucție. Lucrurile sunt mai altfel. Adică sunt niște, dar trebuie să vorbim despre aceste condiții, că nu putem e să aspirăm greu. Spre... Vedeți, asta cu democrație participativă sau implicativă seamănă foarte tare cu justiția penală înfăptuită prin curțile cu juri. Când faci jurii, da? Adică modelul american cu 12 persoane, cu 12 cetățeni, care de cel mai multe ori nu au studii juridice, chiar deloc, și care sunt recrutați după criteriul onorabilității, ale lipsei antecedentelor penale, dar ei pot fi de orice categorie. Acolo nici măcar nivelul de instrucție nu contează. Și de câte ori greșesc. Calitatea ar trebui sau, să fie alfabetizat. Sigur, da, asta, da. Dar oricum există obligația atunci când ești convocat de a participa la ședința cu jurați. Deci ești convocat, este o îndatorire cetățenească, nu poți să spui nu vreau, nu mă duc. Tu trebuie să te implici pentru că legislația americană adică acolo se cultivă conștiința. Se cultivă cumva, dar asta se întâmplă la nivelul puterii judiciare, da? În rest, mai toate autoritățile politice ale Statelor Unite, că ne tot raportăm la America, că, mă rog, fiind modelul ideal cumva, deși sunt multe discutate și acolo de democrație. Și acolo democrația este tot reprezentativă. De-a lungul istoriei, în Parlamentul României, și avem, pentru că ne mai uităm și peste gard la alții, în Parlament, totuși ajung oameni care nu își iau bacalaureatul după ce ajung sau nu ne trezim că în timp ce erau și în Parlament, în timp ce erau și directori sau în diferite consilii de administrație, au făcut și vreo două, trei, au absolvit mastere, doctorate, erau prezenți în cel puțin, aveau o activitate de 48 de ore cuprinsă în 8 ore de muncă, în 24, nu știm cum reușeau. Adică, teoretic, capacitatea acelor oameni ar trebui să fie
peste. Se legitimează foarte mult capacitatea parlamentarilor prin astfel de înscrisuri. Și realitatea se dovedește că unii dintre ei nu reușesc să înțeleagă un text simplu, ne mai vorbind un text de lege, o propunere. Păi, pe vremuri cum erau parlamentele? Că totuși erau niște intelectuali, erau niște oameni de stat. Nu toți erau intelectuali, aveau interese. Ei erau oameni potenți. Pentru că nu se duceau pe banii statului. Exact, asta a fost mare problemă. Și educația? Educația era în conformitate cu statutul social pe care îl aveau și nu depindeau de banii statului. Deci nu puteau să fie manipulați de cineva. Că ei făceau, evident, fiecare a făcut jocurile grupului social din care veneau, conservatori. Dar nu ne referim la asta, că asta este firesc. Da, întotdeauna există jocuri politice. Există interese, dar acum eu am să spun un lucru care sigur s-ar putea să supere. Vorba unui analist francez, pe dumneavoastră nu. Știți de ce s-a ajuns aici? Că se tot vorbește de calitatea parlamentarului român. Eu am o veste extrem de proastă pentru telespectatorii dumneavoastră. Nici calitatea parlamentarilor din celelalte state membre ale Uniunii nu e neapărat mult mai bună. Și atunci de ce? Pentru că vorba unui analist francez, am vulgarizat, exact, respectiv am bagatelizat școala. Exact. Atunci când tu ai de pildă 40 de facultăți de drept într-o țară ca România, nu o să-mi spuneți că în toate cele 40 de facultăți de drept se face se carte la mult. N-ai cum, adică am să vă dau iarăși o veste proastă. În țara românească ai cel mult 10 profesori serioși de drept administrativ și predau la 6 facultăți de drept din această țară. Da? Din 40. În rest, da, la celelalte predau tot fel, și așa se întâmplă în toate. Și dacă e să mă duc mai departe, și în zona învățământului superior economic stăm cam la fel, pentru că trebuie spus un lucru. În România există un număr record de licențiați, îndeosebi în drept, economie, psihologie. Am văzut că acum e la modă sociologia, sau începe să fie la modă, și apoi ulterior urmează învățământul tehnic și medical, pentru că acela e mai greu de abordat, numai termin imediat. Și atunci ne mirăm că avem de-a face cu tot felul de oameni care ajung în zona asta a exercițiului puterii, de pildă în Parlament, și că CV-ul lor este unul discutabil, sărac, lipsit de atractivitate sau e pur și simplu neserios. Da? Avem de pildă candidați sau politicieni. Când spuneți care... neserios, ne referim, pot să dau eu nu neapărat un sinonim. Când spunem neserios, poate să fie și spre mincinos. Da, sigur, bun, dar acum adică, iarăși o veste pe noastră și fostul președinte Sarkozy al Republicii Franceze și-a ameliorat CV-ul. Noi toți vrem, de fapt, este o chestiune, dacă vreți, de ordin psihologic, comportamental. Toți vrem să părem mai frumoși, mai deștepți și mai titrați decât suntem în realitate. Și atunci avem această tentație. Adică primează aspirația? Sigur. Sau, numai că unii dintre noi falsul. Care au priceput care sunt riscurile cosmetizării, da? Pentru că întotdeauna aceste cosmetizări te ajung din urmă și ajung să dai explicații cu privire la de ce lipsesc din CV-ul tău niște lucruri sau cum se face că în CV-ul tău sunt niște lucruri, iar tu te exprimi bolovănos, dezarticulat, inatractiv. Nici nu trebuie să te uiți neapărat în CV-ul parlamentarului, dar hai să ne uităm la cum vorbește. Și din punctul meu de vedere, dacă un anume candidat transpiră după ce a rostit 3 fraze sau are o exprimare bolovănoasă sau nu e în stare să îmi transmită un mesaj substanțial convingător, nu-l votez. Eu vreau să vă spun că sunt candidați foarte titrați, nu vreau să le dau numele, și care din punctul meu de vedere sunt apariții sinistre în spațiu public și eu n-aș vota astfel de candidați niciodată. Deși de ce? Ei... Pentru că e evident că folosesc un soi de jargon din ăsta, de pildă, de inspirație europeană. Nu vreau să vorbesc de aici, că nu-i frumos, de personaje care ne vorbesc de dezvoltare durabilă, de integrare europeană, de frumusețea construcției adică europene. Adică sunt niște forme fără fond. Forme fără fond, exact, apropo exact. De pentru Maiorescu. Pentru că da? Sunt numai... Da, pentru că tot am făcut referire la unul dintre sigur. Oamenii pe care putem să-i dăm ca exemplu de-a lungul istoriei.
au învățat de suprafață. Da, există politicianul formei fără fond, există politicianul fascistoid. Da. Momentul în care face afirmații de genul, dar eu nu cred că le-a făcut neapărat pentru că gândește în termenii doctrinei musoliniene, ci pentru că și-a găsit o nișă. Nu, acolo este o vădită lipsă de instrucție școlară. În momentul în care tu spui, mă voi îngriji ca toți cei care nu sunt corespunzători idealurilor noastre, ceva de genul, să eliminăm din această țară sau să scăpăm din această țară de toți cei care nu împărtășesc valorile noastre. Asta e un mod fascistoid de exprimare. Și domnule sau și doamnă. Nici nu contează. Nu, că nu vreau să... Nu dăm nume. Sau avem un alt politician, ca să nu se spună că, da, care vine și mă spune în 60 de zile desființăm pensiile speciale. 30. Mai fraților, povestea pensiilor speciale are o încărcătură juridică extrem de complexă. Și asta nu poate să o decidă un parlament sau un parlamentar. Ai nevoie de concursul Curții Constituționale. Sunt niște reguli care trebuie respectate. De asta face parte tot din exemplu pe care putem să-l dăm de necunoaștere și un mod de a fi mai mult populist. Tentația populismului. Tentația discursului de tip musolinian, la modul generic, da? Pentru că să știți că Mussolini era un măscărici mai mare decât Adolf Hitler. Da. Ei, măscăreala asta politică, populismul ăsta găunos, ăsta de fapt este foarte atrăgător. Exact. Când spui de pildă că tu oferi locuințe, apartamente la niște prețuri care n-au nicio legătură cu realitatea imobiliară, nu dăm nume, că nu suntem aici să criticăm pe nimeni. Dar evident că toate aceste mișcări, sau ca să parafrazez un alt mistic, care mie mi se pare sinistru și asum ceea ce spun, care vine și îmi vorbește despre glia strămoșească, despre Miorița și despre cum luptă poporul român împotriva lumii întregi și împotriva monstrului european. Asta dovedește că omul acela n-are niciun fel de idee politică substanțială. Nicio ancoră, este complet, și el este, toți cei care recurg la discursuri de tip mistic, delirant, ăștia toți trebuie ignorați. Sau teoretic, pur și simplu, și nepus în practică. Unii o fac pentru că nu sunt capabili de mai mult, alții o fac, să știți că unii o fac deliberat, din convingere, da? Adică, atenție, nu cred că... Sau pur și simplu dintr-un calcul de nișă pentru o parte dintre oameni. Pentru că, deci, există un fenomen isteric în politica autohtonă. Ei bine, cea sau cel care cultivă modelul isteric în politica autohtonă știe foarte bine că există un segment social sensibil la un astfel de mesaj, la un astfel de discurs. Acel segment se va atașa. Sigur. Și rămâne acolo. Noi, haideți să vorbim chiar de morți. Chiar dacă în practică rezultatul nu va fi niciodată cel palpabil. Da. E mai obiectiv să vorbim despre morți, chiar dacă românii au zicerea asta, cum că despre morți și despre femei frumoase numai de bine. L-am avut pe Corneliu Vadim Tudor. Corneliu Vadim Tudor a reușit să tracteze nu știu câte cicluri electorale, foarte multe mandate, un electorat care evident avea frustrări, supărări, angoase, nemulțumiri legate, că nu o să pretind că trăim într-o țară ideală și că această clasă politică este neapărat raiul pe pământ. Nu e așa. Ei, și Corneliu Vadim Tudor a reușit să supraviețuiască politic mizând tocmai pe tipul ăsta de vulgarizare politică. Și a mers. Da. Știți, avem tendința să ducem spre exterior toate neajunsurile noastre, nerecunoscând și neasumându-ne niciodată neajunsurile interne ale unui legislativ care nu și-a făcut treaba de-a lungul istoriei, a unor politicieni sau a unor guverne care... Eu vorbesc de spre ce ne ducem. Iar acum, în fiecare ciclu electoral, noi folosim neajunsurile spate, manipulând cu putere exterioare care vin. Niciodată nu ne-am asumat politică de telenovela. Adică, parcă există, parcă există un serial, se noadă undeva, dar nimeni nu se sizează unde este nodul de... Sunt cel mai mare dușman al criticării destructive a Parlamentului.
Nu există democrație autentică fără parlament ales. Dar cine vorbește despre parlament în sine, ca instituție? Dacă ne uităm în spațiul public, cea mai criticată putere este cea judiciară, după care urmează puterea, să zicem, parlamentară. Cu guvernul punctual, da? Când mai face câte o gafă, sigur. Ei, lăsăm că avem publică. În istorie și niște avem. Momente în care guvernele dacă au fost... Dacă ne uităm și avem curiozitatea de a citi, de pildă, stenograme parlamentare din perioada interbelică. Tot așa a fost. Exact la fel. În toate parlamentele există această tendință spre caricaturizare. Sunt unii care vor neapărat să se audă vorbind. Sunt alții care proferează de la tribuna parlamentului în virtutea și bazându-se pe imunitatea parlamentară. Pentru că, de pildă, pentru declarațiile politice, parlamentarul beneficiază chiar și astăzi, sub imperiul actualei Constituții, de imunitate totală. Și unii folosesc parlamentul și tribuna parlamentară inclusiv ca rampă electorală. Adică, dumneavoastră, de ce credeți că un anumit personaj isteric, după gusturile mele, ține neapărat să-și înregistreze declarațiile politice și să le transmită electoratului sau, mă rog, destinatarului? Din ce mai mult parlamentari au început să-și transmită... Dumneavoastră ați spus așa la un moment dat. Parlamentul acesta sau oricare altul face și prostii. Face și prostii. Dar totuși parlamentul ăsta a adoptat în ultimii ani 10-15 ani un cod civil nou, un cod penal, un cod de procedură penală, un cod de procedură civilă. Atenție, codul civil, să știți foarte bine, aveți studii juridice. Ce-ar fi fost să nu le facă? Nu cred că se mai putea. Păi tocmai. Nu cred că nu se mai putea. Un cod administrativ fără precedent în istoria legislativă. Vreau să vă întreb altceva. Să vorbim așa, au făcut-o sau a făcut-o parlamentul pentru că a avut voință proprie sau era o necesitate? Acum să vă spun un lucru. Haideți să vorbim și în realitate, că nu putem să vorbim despre un fenomen care a venit și ei au avut acea viziune. Îmi pare rău că trebuie să o spun, iar vă voi supăra telespectatorii și îmi asum acest lucru. România este o țară mică. Nu neapărat din punct de vedere teritorial, ci din punct de vedere al amplitudinii ei istorico-politice. Păi să ne gândim la un lucru. Noi nu avem 200 de ani de statalitate. Exact. Da? Suntem în 2029. Păi, da? Nu avem 200 de ani. Toată legislația, acum, sigur că probabil că unii dintre telespectatori știu, eu am fost coleg de facultate cu domnul profesor Cali la Facultatea de Istorie. Dumnealui fiind un student realmente preocupat și implicat, eu fiind, făcând în paralel exagerare. Studii juridice, am fost poate, nu că poate în mod sigur, superficial în studiul istoriei. Dar mi-aduc aminte, cât mi-aduc eu aminte, că la 1831-32 în regulamentele organice, da, când s-a pus problema regulamentelor organice, ele au fost făcute sub presiunea Rusiei și cu concursul și suportul tehnic nemijlocit al Rusiei. Exact. Când s-a pus problema unei noi legislații după momentul unirii de la 1859, cod civil, Cuza, nu știu ce, până la Carol I, din nou marile putere au fost aici și au pus presiune pentru ca România să-și pună ordine în legislație. Chiar și legiuirile de dinainte sunt ușor dezarticulate acum. Codul Calimach, legiuirea Caragea, Pravilnicească Condică, toate aceste legiuiri au fost făcute sub presiunea fie a puterii suzerane, Imperiul Otoman, fie a puterii protectoare, Rusia țaristă, fie cu influența sau sub influența directă sau mai puțin directă a Franței. Există plus zona dominată de Imperiul Habsburg. Sigur, sau în zona asta. Asta vine ca argument în exact ceea ce spuneam. Nu a fost voință. Noi am făcut, n-a fost, dar noi am dezvoltat o legislație, mai ales după 2007, dar și înainte de 2007, pentru că înainte de 2007 s-a construit o legislație pregătitoare, după 2007 am construit o legislație complinitoare, integratoare, și aici vreau să-l citesc pe Traian Băsescu, nu că l-am iubit eu foarte tare, dar a spus un lucru foarte inteligent. În 2007 România a aderat la Uniunea Europeană și urmează niște decenii de integrare. Ori el înțelegisese foarte bine fenomenul
vorbea de o integrare care era în primul rând legislativă și instituțională. Așa că noi astăzi degeaba încercăm să bagaterizăm sau să incriminăm Parlamentul. Așa cum a funcționat acest Parlament, din punctul meu de vedere, supradimensionat, umplut, dacă vreți, de nătărăi. Dom'le, nătărăi ăștia, metaforic vorbind, au reușit să se adune, au reușit să funcționeze și să adopte legislația de care ne bucurăm astăzi. Aveau posibilitatea să nu se adune și să nu se... Nu, bineînțeles. Păi că acum nu. Vorbim despre, eu vorbesc despre, eu nu spun că Parlamentul nu trebuie să aibă componentă și compozit, dar compozitul ce are, să știți calitatea că acelor oameni, mie mi se pare că pe măsură ce trece timpul scade tot mai mult. Ați spus bine, ajung niște oameni care pentru că ajung să ne sfideze, ajung să desconsidere locul de unde au plecat, iar noi, haideți să vorbim și despre noi, avem tendința să-i trimitem în Parlament oamenii de lângă noi, oameni ca noi. Da, este normal este. Să trimiți oameni ca tine? Să știți că... Sau oameni mai buni ca tine? Există asta înseamnă un proces de recunoaștere. A existat un constituționalist britanic care avea un nume așa ușor de olandez, dar care este cumva rămas în istoria universală a dreptului. Albert Van Dicey se numea. Un constituționalist care, mă rog, a avut inclusiv a consumat un dialog epistolar cu Alexis de Tocqueville și acolo, de acolo s-au construit tot felul de teze referitoare la diferența de sistem între Marea Britanie și Franța lui Tocqueville, sistem politic și așa mai departe. Și Dicey spunea la un moment dat următorul lucru: domnilor, parlamentele nu sunt populate și nici nu pot fi populate de academicieni. Exact. Numai de academicieni. Dar pot să fie și academicieni. Pot fi și academicieni. Problema parlamentelor în sine este că ele ar trebui să insiste pe formarea unui corp de experți. Și să știți că există experți. De pildă, puțină lume știe că Parlamentul României, de pildă, nu generează legislație haotic și după capul lui. O, Doamne, asta... Există un Consiliu Legislativ care are foarte multe de spus acolo. Sunt oameni de specialitate, sunt oameni cu carte care scriu, dacă vreți, înainte ca aceste lucruri să ajungă în Parlament, proiectele de lege, care avizează proiectele de lege, care sunt întrebați ce părere aveți. Care sunt criteriile de selecție a acelui consiliu? Dacă nu interesele. Profesionale. Cum? Cine face selecția? Se dau concursuri, există examene. Eu știu niște oameni care lucrează acolo. Unii dintre ei sunt universitari, adică au și afiliere universitară. Și sunt în Consiliul Legislativ, nu știu pe toți, dar pe cei pe care știu eu, vreau să vă spun că impresia lăsată generală este că sunt profesioniști. Nu vreau să dau nume, că s-ar putea să spun doi și să uit alți doi. Dar sunt oameni de carte, da? Și sunt oameni care lucrează de ani și ani de zile, implicați fiind în avizarea proiectelor legislative. Și cu toate acestea au mai scăpat și altele făcute. Legea, să știți că e un produs normativ, odată că e foarte complex. Cu cât legea are mai mare întindere, cu atât șansa de a scăpa niște lucruri. Tot mai mare. Apoi, viteza de reglementare trebuie să fie totuși mare. Trăim într-o societate care cu un dinamism extraordinar. Asta e povestea. Da. Spus, raportându-ne la toate astea, astea nu sunt scuze. Da, eu n-am spus asta, și că nici nu sunt, că sunt scuze. Nu, astea sunt premizele și părerea mea că trebuie să știm să alcătuim corpul de specialiști care să știm să acționeze. Da, dar nu există atâția specialiști, iar chestia asta cu ziua votului și cu cine-ți votați, mi-aduce aminte de filmele alea americane când apărea unul cu o sticluță și zicea: dacă consumați chestia asta, vă crește părul, vă cade barba, ceva de genul ăsta. Adică trebuie să te gândești la un moment dat că câțiva de acolo sunt păcălici. Clar sunt câțiva păcălici, pentru că uitați-vă, noi vorbim de câteva persoane. Cât, da. Dar să nu fie toți. Păi nu cred că sunt toți, care are dreptate domnul Clipa, nu cred că sunt toți. Noi vorbim doar de câțiva, acolo sunt 600 de persoane.
Nu sunt 600 de măscărici. Asta e părerea mea. Nu, 600 sigur nu sunt. Dom'le, acolo sunt oameni care amestecă trăsături dintre cele mai contradictorii. Exact. Putem avea de a face cu oameni care sunt inteligenți și de bună credință. Exact. Pot fi inteligenți și ticăloși. Exact. Pot fi proști și nu trebuie să ne ferim de acest... Și de bună credință. Și de bună credință. Și pot fi proști și de rea credință. Exact. Adică pot să fii și prost și rău. Exact. Poți să fii deștept și bun, poți să fii, eu știu. Bun, atunci ne ducem așa, care ar fi profilul și ce alegem dintr-o așa mare categorie, dintr-o așa mare meniu? Partidele pun pe liste, dar niciodată noi nu am dat semnal. Au dat lumea semnal? Știi ce se întâmplă? Vorbeam noi la început ce ar trebui să facă oamenii ca să forțeze partidele, formațiunile politice, să nu-și mai pună, sau criteriul să nu fie de recompensă, te pun pe liste pentru că meriți și ai lipit prea mult cauza partidului. Și ai servit cauza partidului. Trebuie să spunem că ăsta este criteriul de a pune pe liste, ca oamenii să știe că și nu totdeauna merit. Să nu începem să vorbim despre asta, că s-ar putea să ajungem la concluzia că simpla lipirea unor afișe nu e destulătoare. Păi nu este destulătoare. S-ar putea ca prezența pe un loc eligibil, pe o listă, să fie determinată și de alte lucruri. Și de ce trebuie să nu spunem? Că oamenii trebuie să știe. Acum, și să cunosc lucrurile. Îmi cereți să vă fac un profil al candidatului ce ideal. Ce faci pentru partid? Să știți ce unde mers riscant. Și am să vă spun de ce. Eu am aproape 50 de ani. Și cumva mulțumim la fel. Mă simt uneori străin în interiorul lumii în care mi este dat să trăiesc. Degeaba vă spun eu care e profilul meu de politician. Tânărul, și mă raportez acum la studenții mei, la care eu țin extraordinar de mult, tinerii votează altfel decât votez eu. Tinerii percep altfel personajul politic. Dar nu trebuie să existe niște trăsături de bază pe care să le agreăm cu toții și ar trebui să... Stimate doamnă, tânărul este de 22 de ani... Este un profil care totdeauna va genera probleme sau va genera suficiență pe care nici tinerii, nici cei de vârste... Da? Uite, am să fac atunci foarte pe scurt avansate o paralelă. Dacă e să mă întrebați pe mine, s-ar putea ca și domnul Cali să vă spună care este profilul dumnealui de politician, eu atunci când mă uit la un candidat, mă uit așa, să aibă școala la zi și temeinic făcută, să aibă discurs, adică să-mi dea de înțeles că nu s-a oprit la manualul de clasa a treia de citire, să fi făcut ceva în viață, adică să justifice o profesie reală, pe exercitate efectiv. Să aibă o profesie. Să aibă o profesie. Să nu fie neapărat genul acela de politician care a sărit în 3, 4, 5 partide în permanență pentru a-și căuta locul eligibil și așa mai departe. Care este profilul de politician al tânărului de 22 de ani, că exact la noi se votează? Nu un pic. Se votează de la 18 ani. Când exact eu stau de vorbă cu studenții mei și îi am provoc, acasă un adolescent, adică un tânăr care... Îi provoc să-mi spună. Știți ce îmi spun majoritatea dintre ei? Cum trebuie să fie politicianul pe care eu la 22 de ani îl votez? Domn profesor, trebuie să fie cool. Da. Dar ce înseamnă cool? Trebuie să fie mișto, trebuie să fie fain, trebuie să fie de viață, să fie proaspăt, să fie cumva apropiat de noi, să circule cu trotineta, să-l vedem că e cu natura. Da, da, cu, da. Păi ce mi-ați, profilul pe care mi-ați descris înainte nu exclude deloc o completare a unor trăsături. Să știți că pe mulți dintre tinerii, da, cu care eu vorbesc, nu interesează școala. Exact. Nu ne, atenție, uitați-vă nu de pildă la situația unui anumit personaj rolului politic. S-a pus la un moment dat problema ca personajele noastre, unele persoane, să-și arate diploma. Bă, pe mine mă interesează diploma. Vreau să văd diploma candidatului sau a politicianului, pentru că este, din punctul meu de vedere, de interes public, să, pentru mine, să văd unde a trecut. Dar ne validează capacitatea lui de a înțelege sigur lucrurile. Sigur că da. Păi dacă eu îți văd diploma, înseamnă că măcar știu că înțelegi un minim din. Deci dacă tu îmi spui că te-ai licențiat, ți-ai luat bacalaureatul la 30 de ani plus, dacă te-ai licențiat la 35-40 de ani și dacă toate lucrurile acestea au fost făcute într-un timp în care eventual tu deja erai implicat în politică și ai început din administrația locală și ai ajuns în administrația centrală, așa, eu nu pot crede în asta.
de personaje. După cum nu cred, și o să spun din nou un lucru care s-ar putea să trezească ilaritate, domnule, să fii judecător de curte constituțională, de pildă, și tu să-ți faci studiile doctorale pe perioada cât e sub mandatul de judecător de curte constituțională, este de un ridicol absolut. Dar nu e un ridicol absolut, dar este o sfidare. Domnule, în primul rând, la CCR nu ar trebui să ajungă decât oameni care realmente sunt doctori pe bune, care eventual au dovedit că din punct de vedere profesional au exercițiul unei profesii juridice serioase, da? Adică eventual, eventual afiliere, da, universitară, o, un portofoliu de lucrări pe care oricând îl pot pune pe masă. Dar în momentul în care noi avem de pildă judecători de CCR a căror probitate profesională sau completitudine profesională e cu discuții, ce să mai așteptăm de vorbim la parlamentari? Vorbim despre sfidare și o calitate umană, un profil de genul acesta, sfidează. Sfidează și mult mai târziu te sfidează. Care ar fi profilul candidatului pe care îl... Uitați, vă dau un exemplu, dar revin puțin la ce a zis colegul Clipa. În anii 90 a apărut genul ăsta de oameni care promiteau mare și sare. Și erau cool. Păi ce, și acum nu promit? Și erau cool. Deci clar a fost cool, nu știu ce, ok, bine. Acum gândiți-vă chestia aia care... Știți, vă completez puțin. Nu numai că promiteau, dar mai și dădeau. Da. Mai avem găleți, mai avem un... Apropo de promisiuni, să știți că de multe ori, și ăsta e un lucru care poate fi observat cu ușurință. Nu se mai vede că e lege. Candidații români promit tot felul de năzbâtii, exact, da, și prostii, da? De ce? Pentru că mulți dintre ei nu știu de fapt ce intră în fișa postului, exact, unui senator, păi, sau unui deputat. La asta fac referire. Fac promisiuni care țin de exercițiul unor atribuții executive, după cum candidații la consilii locale sau la consilii județene schimbă codul civil, schimbă codul administrativ, adică lucrurile astea dovedesc. Avem candidat la președinție care promit tot felul de aberații. Acum, eu vreau să vă spun un lucru. Președinții în România, contrar a ceea ce mai spun unii care vor să îi apere pe președinții mai puțin harnici, președinții în România au foarte multă putere, inclusiv pe actuala Constituție. Chiar dacă, mă rog, forma asta de guvernământ este o republică semiprezidențială. Asta ce înseamnă semi? Ca să înțeleagă telespectatorii dumneavoastră că diferența dintre o republică prezidențială și una semiprezidențială e una importantă. Orice guvernământ semiprezidențial are semnificația atenuării puterii președintelui prin intervenții parlamentare efective. Adică vorbim de semiprezidențial în contextul în care parlamentul poate cenzura. De pildă în România, președintele României poate institui starea de urgență sau starea de asediu, încunoștințează parlamentul care poate infirma măsura. Într-un regim prezidențial, parlamentele nu au astfel, de pildă în Statele Unite. Sau, de pildă, în Franța. Statele Unite și Franța sunt de regulă date ca exemple de regimuri prezidențiale. În regimurile parlamentare, dimpotrivă, decizia aparține în exclusivitate parlamentului. Da? Deci, semiprezidențialismul trimite la o mai accentuată așezare echilibrată a puterilor, la un mai accentuat control reciproc. Asta se continuăm profil, 11. Continuăm profilul. Da. Care este profilul? Că după aceea o să vin spre finalul emisiunii. Asta vreau să zic că la noi la un moment dat am fost obligați să schimbăm, să punem civil în diverse funcții de conducere ministeriale. Și ne-am pomenit că civilul a ajuns să conducă poliția, civilul a condus să conducă... Care este profilul de... Atenție, domnul profesor. Demilitarizare, exact. Da. Deci, formulei guvernamentale a fost o condiție de aderare a României, da, la Uniunea, exact, Europeană. Și n-au venit profesioniști. Care e profilul politicianului? Profesor. Ce înseamnă? Ce ar trebui să ne demonstreze profesionistul acela? Cum spunea colegul, cel mai bine, la momentul Parlamentul dă niște legi
sancționează niște legi, anulează niște legi, îmbunătățește niște, acolo chiar trebuie, vis-a-vis de tot circul care îl fac acolo, îi trebuie să facă legile să fie în conformitate pentru ca poporul năuc, nenăuc cum el, să o ducă relativ bine. Că nu, nu există raiul pe pământ niciunde, astea sunt utopii. Dar legile să fie, și aici are dreptate, poate cunoaște mult mai, adică sigur cunoaște mai bine, uitați-vă cum se bat legile cap în cap. Aș vrea să vorbim și de latura umană. Aș vrea să vorbim și de tot ceea ce înseamnă și de asta vă rog pe dumneavoastră să vorbiți, că aveți și experiența celorlalte parlamente din istorie. Păi toți au făcut. Ce ar trebui să echilibrăm? Să fie și șmecheri, să fie și proști aroganți, să fie și deștepți aroganți, să fie și oameni pregătiți. Cum alegem dintre ei și cum forțăm partidele? Ați interacționat în stradă, pentru că tot ei fac referire. Revoluția română e caracteristică cu ăștia care au stat ascunși și după au sărit înainte. Deci același lucru și cu politicii. De ce nu mai cer oamenii? De ce nu mai au pentru că au văzut că revendicările lor au schimbat, știți, vorba aia românească, pe dracu cu tațul. Au schimbat nimic. Apropo de povestea asta cu faptul că, mă rog, au existat profitorii revoluției. Da, da, da. Da? Au existat și există. Da, numai domnul profesor Cali știe foarte bine. În toată istoria universală au existat profitori ai revoluțiilor. Da. Dumneavoastră vă imaginați că după consumarea Revoluției franceze de la 1789 nu au existat dintre aceia care, servindu-l pe Ludovic al XVI-lea, au întors armele, da? Și au pactizat cu, mă rog, până la urmă, cauza Revoluției, ba chiar i-au ghilotinat pe cei cu care cu 2 ani în urmă serveau masa. Acesta este un oportunism. La fel s-a întâmplat și în Marea Britanie. Vă imaginați cumva că, păi sigur că da, vi se pare că dintre colaboraționiștii cu Cromwell nu au fost dintre aceia care și-au întors pur și simplu fața de la Oliver Cromwell și au baptizat cu restaurația, cu restauratorii. Peste tot există profitori. Vorbim de oportunitate, vorbim de oportuniști, dar aici vorbim de o repetitivitate. Nu, la noi știți ce ne lipsește. O cădere tot mai mare a calității. Noi tot vedem măscăricii. Da și nu, să știți. Noi nu vedem varianta, adică nu a apărut un reper. Deci pe măscărici îi vedem, nu vedem reperul celor. Ce profil uman ați vedea în Parlament din perspectiva noastră? Având experiența și de istoric, ați cercetat. Păi acum un Mahatma Gandhi e imposibil să vină. Acum nu trebuie să-l clonăm, să clonăm neapărat. Dar un profil de colectiv. Nu, românii n-au avut. Nu românii, ce ar trebui să aibă? Păi v-am zis, un profesionist și un om care, cum să zic, care ceea ce spune să și respecte. Adică vorbim niște... Accesul în Parlamentul României se face cu precădere prin intermediul partidelor, mai rar prin candidaturi independente. Am două puncte pe care vreau. Și depinde de carismă. Exact. Ce ar trebui să promită un parlamentar și ce ar trebui să promită un candidat la președinție? Știți, asta mi-aduce aminte de vorba, apropo de restaurația din Marea Britanie, din Regatul Unit. Iacob, cred că era, nu mai știu al câtelea, unul din regii Marii Britanii, mă rog, ale Angliei și ai Regatului Unit, care spunea în felul următor: voi guverna pentru interesul comun prin voința comună. Întotdeauna există fracturi în corpul social. Nu veți întâlni o societate unanim mulțumită. Și asta face până la urmă frumusețea jocului politic. Ai o majoritate, ai o opoziție și atunci sigur că acolo se consumă de fapt democrația, în dezbaterea și în confruntarea politică dintre cele două componente. Tu ca președinte, mie mi-ar plăcea să văd un candidat care să-mi spună: voi căuta să fiu factorul de echilibru în societatea românească. Dar s-a un discurs deja care e răsuflat. Nu. Noi am avut președintele jucător, un dezastru după părerea mea,
și nu stau acum să spun de ce că ar trebui să povestim vreo 4 ceasuri. Am avut președintele învins. Am avut președintele blazat, care a început cumva încet, dar foarte repede de fapt, a renunțat la orice fel de implicare și are orice apariția lui astăzi determină dezaprobare. Dar denotă tot aceeași blazare. Mie mi-ar plăcea să văd candidatul echilibrat pe care să-l percep ca având capacitatea, competența profesională. Pe mine, dacă mă întrebați ce spun eu acum, din nou e un lucru, eu cred că un foarte bun președinte al României ar trebui să fie un foarte bun jurist cu solide cunoștințe economice sau un foarte bun economist cu solide cunoștințe juridice. Eu nu vreau să jignesc pe nimeni. Medicul este, sau cel care exercită profesia de medic este un personaj absolut onorabil, nu vreau să-i jignesc pe literați, nu vreau să-i jignesc pe ingineri, dar trăim un moment, haideți să-i spunem istoric, foarte dificil. Un președinte al României trebuie să asigure, atenție, spune Constituția, și trebuie să ne întoarcem la articolul 80 din Constituție, echilibru între instituțiile sau autoritățile statului, spune textul, și echilibru între stat și societate. Exact. Așa spune Constituția. Asta e promisiunea. Nu vreau să aud prezidențiabili care îmi povestesc despre Miorița, despre glia strămoșească, despre ieșirea din UE sau din despre NATO. Despre cum alții ne doresc ai senzația că suntem cel mai obidit și cel mai atacat. Deci cât de deștept suntem noi, da, și că toți ceilalți nu contează și că noi suntem singurul popor creștin-ortodox care le știm pe toate și că avem un destin și o protecție divină. Mesianic și protecție. Nu mai vreau să aud, să mă iertați și să mă ierte și telespectatorii noastre, de grădina Maicii Domnului, de colțul acesta de rai. Nu mai vreau să aud de faptul că România nu trebuie să-și onoreze angajamentele internaționale. Asta este o prostie uluitoare. Haideți că... Ideea, iar cu parlamentarii, da? Eu cred că ar trebui să se lucreze totuși la referendumurile care s-au organizat și să ne raportăm la ele. Păi avem deja. Spunem că ar trebui să se lucreze, adică să fie pus în practică. Eu eram un adversar al Parlamentului bicameral. Ce înseamnă să fie pus în practică? Păi vă spun eu. Eu eram, nu un adversar, eram un partizan. Eram partizan al Parlamentului bicameral, dar asta am realizat și mi-am schimbat punctul de vedere până la aderarea României la Uniunea Europeană. Și am să vă spun foarte pe scurt de ce. Eu cred că astăzi un parlament unicameral cu 300 de membri este suficient. Pentru că tu oricum în materie legislativă ai un partaj de competențe cu Parlamentul European, de unde îți vin directive, regulamente și așa mai departe. Tu oricum ai un partaj între competențele rezervate menținute la nivelul statului și competențele cedate. Nu mai ai nevoie de bicameralism. Apartenența României la Uniunea Europeană. Și ăsta este și motivul pentru care sunt state, sper că nu mă înșel, Cehia de pildă a îmbrățișat modelul unicameral. Multe din parlamentele bicamerale, pentru că realitatea din teren este că multe state membre ale Uniunii au conservat modelul bicameral. Da? Avem în Franța bicameralism, avem în Italia bicameralism, avem în Spania. Dar, atenție, astea încet trebuie regândite și s-a observat în multe din aceste state că una dintre camere, în cazul nostru Senatul, de regulă acea numită cameră superioară a Parlamentului, și-a pierdut din consistență, dar ca să nu spun chiar din utilitate. Și atunci eu cred că trebuie să ne uităm la referendumurile organizate în trecut. 2007. Da, 2009, rețin eu. Deci să marșăm pe ideea unui Parlament unicameral cu 300 de membri. Și am să vă spun de ce. E flexibil în funcționare. Se
poate dovedi mai rapid. Asta poate să crească viteza de legiferare. Și asta poate să crească și calitatea. Sigur, eu cred că și calitatea, exact. Pentru că am să-ți spun un lucru. Dacă tu creezi acestui parlament unicameral cu 300 de membri, un corp de experți, dar realmente de elită, de pildă faci un sistem în care prinzi 4, 5, 6 universități care au facultăți de drept, facultăți de științe economice, au specialiști pe care să le consulți atunci când chiar vrei să legiferezi și vrei să recurgi la construcția unui act legislativ de mare întindere, lucrurile s-ar putea simplifica teribil. Da, haideți să spunem că pentru asta trebuie voință politică. Trebuie revizuire constituțională. Aici. Și iarăși cele două, trei. Aici. E complicat. Mai este încă ceva. De ce nu ar vrea partidele? Ce pierd ele? E, dumneavoastră, sigur, ați spus o întrebare acum, cumva, haideți să aflăm care este secretul lui Polișinel. Ce pierde, ce câștigă partidele? Știe toată lumea de ce. Deci, în România nu se face reformă constituțională în direcția revizuirii modului de organizare a Parlamentului, pentru că partidele pierd mandate, deci pierd politicieni, pierd influență. Nu se face reorganizare administrativ-teritorială cu suprimare de autorități locale pentru că pierd mandate. Ele pierd real? Nu pierd. El ar trebui să câștige și să-și consolideze. Asta e percepția inițială, că pierd. Dar orice reformă administrativă sau parlamentară duce la amputarea, la rezecția unor funcții. Dar devin mult mai consistente sau cei oameni pe care îi trimit acolo devin mult mai reprezentativi. Da, și poate că am reușit să ajungem în logica lui mai bine, mai puțin și mai bun decât mai mult și mai prost. Eu mi-aduc aminte de un parlament ales pe vremea când era ministru, prim-ministru, domnul Emil Boc, în urma unei legi electorale care consacra inclusiv votul uninominal cu circunscri, persoane și 32 s-a ajuns la un parlament de peste 600 de membri. Păi, n-ai nevoie. Dar știți, nu voiam să spun altceva. Și noi, alegătorii, ar trebui la un moment dat să ne dăm seama sau să forțăm, pentru că până la urmă mulți dintre alegători sunt în interiorul partidelor. Și să ne dăm seama că trimiterea în Parlament a unui număr restrâns de parlamentari înseamnă nu neapărat calitate, dar înseamnă o mult mai apropiere de o cerință față de calitate. Sigur, iar partidele ar trebui la un moment dat să răspundă cerinței și alegătorilor și nevoii. Plus că electoratul, vreau să vă spun, că el putea cunoaște mult mai bine. Exact. Adică aici dacă stabilești, pui pe platforma acestui platforma digitalizată a acestui parlament lista cu cei 300 și cu CV-urile lor în orice moment. Apropo de CV-uri, eu nu, din nou nu vreau să jignesc pe nimeni, dar la un moment dat în Parlamentul României 70% erau absolvenți în universități private cu mari discuții de legitimitate academică. Și mă duc spre o altă formă, apropo de ce nu facem loc, de ce nu permitem, legislativ vorbind, de ce nu favorizăm accesul spre Parlament a independenților. De ce partidele opun o astfel de rezistență? Pentru că asta e o chestie juridică de-a dreptul. Juridică. Pentru că până la urmă, decizia parlamentară, pentru că există și așa ceva, decizia parlamentară este, dacă vreți, o decizie prelegislativă. Noi ne închipuim că fiecare parlamentar acolo beneficiază de o deplină independență și că el poate face, da, el potrivit Constituției exercită un mandat reprezentativ. Asta înseamnă că nu depinde de partid din momentul în care ești ales, da? Tu reprezinți alegătorii. Și tu reprezinți, fiind mandat reprezentativ, atenție, întreaga națiune. Da, ai română. un mandat al partidului. Ceea ce înseamnă că mandatul tău nu poate fi revocat pe perioada exercițiului acestui mandat. Tu nu poți pierde mandatul urmare a unei intervenții a partidului exact. Din care vii sau pe listele căruia e candidat. Numai că lucrurile trebuie privite și din perspectiva, să spunem, rigorii. În ceea ce privește organizarea disciplină de partid. Partidele mizează pe această disciplină pentru că altfel riscă să piardă controlul asupra deciziei politice. Deci, că vrem sau că nu vrem, vorba lui Lenin, legea este produsul normativizat al voinței politice. Al unei voințe politice. Dar pe de altă parte, prezența unor independenți care ar fi trimiși sau legitimați de alegători
ar fi complet? Numărul lor dintotdeauna s-a dovedit a fi foarte mic. Da, de ce? Sunt pentru foarte că procesul, puțini independenți. Ar trebui să se bucure de o notorietate pentru extraordinară. Pentru că procesul este greoi și poate că la un moment dat, pentru că procesul de a obține semnăturile, de ce nu simplificăm ca la un moment dat acești independenți să creeze un echilibru? Pentru că noi vedem că partidele nu mai sunt ceea ce sau nu sunt ceea ce ne-am dorit să fie. În aparență, sunt grupuri organizate care au interese, care să... nu mai au neapărat doctrină. Acum, când dacă discutăm despre doctrine, păi da, vedem cât se mixează despre, și cât compromis se face. Sau ideologii. Să știți că criza ideologiilor este un fenomen vechi. Încă din anii 60-70 De ce nu băgăm independenții? Să putem să echilibrăm? Vedeți, dumneavoastră, spuneți de ce nu-i băgăm? În primul rând că partidele n-au interes să încredințeze. Dar nu vă supărați, e scuzabil, nici măcar cum să condamni sau explicabil partidele realmente, cum să sprijine un partid, un independent. Nu trebuie să-l sprijin, dar trebuie la un moment dat să creăm premizele, să ușurăm un pic accesul și al independenților. Păi, da, pentru că sunt foarte favorizate exact aceste formațiuni. Un independent unui independent este foarte greu. Întotdeauna sistemele, chiar de calitate, vrea să nu se alinieze. Deci, sistemele electorale care de fapt încorporează niște reguli care ne spun cum ne alegem reprezentanții, sunt foarte diferite de la o țară la alta. Niciun sistem electoral nu este infailibil. Și niciun sistem electoral, aici domnul profesor Cali are foarte multă dreptate, nu se bazează pe independenți, pentru că ideea de independenți numeroși într-un parlament riscă să eterogenizeze parlamentul și să îngreuneze formarea unor majorități politice apte să susțină un guvern sau un proiect legislativ. Și atunci e nevoie, că tot aud povestea asta, în parlament te duci cu turma. Da, pentru că partidul însuși e o turmă, nu o spun peorativ. Partidul este o structură, vorba unui profesor pe care eu l-am avut în facultate, profesor Valentin Constantin, pe care îl prețuiesc teribil pentru ceea ce a făcut pentru noi toți cei din generația mea și nu numai, și care spunea în felul următor: dragii mei, partidele sunt structuri aproape militare, disciplina de partid. Sau ar trebui să fie. Domnul Clip a zis un cuvânt extraordinar. Sau ar trebui să fie. Dar turma este organizare militară, nu turma de oi. Sigur. Asta e chestia. Pe de altă parte, și aici, pentru că ne apropiem, suntem la finalul emisiunii, o să continuăm, pentru că sunt foarte multe paliere pe care se poate merge în ceea ce privește cultura politică și implicarea socială și asumarea și din partea alegătorilor. Partidele sunt forme de organizare, dar uneori par forme de organizare care duce și spre o altă latură de interese. Au ajuns oamenii să se teamă pentru că există niște grupuri care amenință, care fac uz de putere. Când ajungi în Parlament și vrei să-ți conservi puterea, stimată doamnă, faci abuzuri. Abuz de putere. Este o organizație care are nevoie înainte de toate de finanțare. Și cred că telespectatorii noștri, care sunt oameni foarte inteligenți, au înțeles ceea ce vreau să spun. Lăsăm așa, gândiți-vă că s-a partidelor. Încercat un remediu și la un moment dat legislația a fost schimbată și s-a spus așa: să alocăm de la bugetul de stat niște sume partidelor parlamentare pentru a le descuraja pe acestea să fie tentate să recurgă la finanțări mai puțin morale. Facem apoi un sistem de verificare a finanțării partidelor politice și autoritatea electorală permanentă e îndreptățită să te întrebe de sănătate, ce faci cu banii. Trebuie să respecte legea. Așa. Și unde s-a ajuns? Păi s-a ajuns la situația în care partidele, îndeoseb cele mari parlamentare, iau de la stat legalmente niște bani, nu puțini. Și pe lângă, sigur că în partidul ăla mai intră și bani care vin din partea unora ce, de pildă, își doresc o poziție mai bună pe o listă,
și telespectatorii noastre înțeleg ce vreau să le spun, da? Pentru că lista electorală, că tot vorbim noi de alegeri, propusă de partide, reprezintă o înșiruire ierarhizată de candidați. Deci acolo șansele sunt foarte mari din capul listei și ele scad pe măsură ce cobori în lăuntrul listei. Criteriile sunt interesante de cum ajungi în capul listei. Vor fi preferați cei de pe locurile 1, 2, poate 3 și cam poate 4 și cam atât. Asta depinde de mărimea partidului. Sigur și că de... da, dar în general, partidele, fie ele și foarte mari, știu foarte bine că eligibilitatea, se topește undeva la a 4-a, 5-a poziție încolo și atunci ca să fii pe o poziție eligibilă, atunci când te duci să curtezi o femeie, ești tu un buchet de flori și o cutie de bombane. De ciocolată. Poți să duci pe o singură floare, nu? Nu poți să te duci cu o singură. Depinde de femeie, apropo de asta, depinde de ce te adresezi. Și te îmbraci frumos și te parfumezi și te... Acum, depinde ce vârstă are femeia, pentru că dacă te duci la 22 de ani, trebuie să fii cool. Partidele în România, să știți că sunt ca și fetele acelea care apar pe YouTube și care spun că ele nu pot trăi decât cu băieți care le asigură cel puțin niște mii de euro pe lună. Pe cuvânt de onoare. Și terminăm așa ca să înțelegem în nota aceasta, pentru că o să vorbim și despre ce înseamnă banii implicați în jurul partidelor. Subiectul acesta al finanțării partidelor politice este atât de sensibil. Dar pe de altă parte există și este legiferat. Da, da. Tot ceea ce înseamnă mecanismele trebuie înțelese și de către oameni să știe, pentru că în momentul în care înțelegi un mecanism, cu siguranță informația aceasta contează în știți tot ceea că ce în contextul alegi. Ăsta o să închei prin a le spune telespectatorilor că mă întreabă de pildă unii și alții, domnule, cum îți califici poziția într-un oarecare partid? Și nu vorbesc despre mine, ci vorbesc la modul general. Cineva dintr-un anumit partid politic mi-a spus odată un lucru foarte inteligent. Și a spus în felul următor. În orice partid politic, că vorbim de România sau de altă țară, oricare ar fi ea, poziția fiecărui membru depinde de, și acum citez, cum te autopoziționezi în partidul respectiv. Și las pe telespectatorii dumneavoastră să înțeleagă semnificația acestui. Banii vorbesc că lui holograf. Mulțumesc tare mult pentru prezență. Și dumneavoastră vă mulțumim. Nu uitați, prezența la vot este esențială. Modul cum votăm depinde foarte mult de informația pe care o avem, de cunoașterea celor cărora le acordăm votul și îi trimitem să ne reprezinte și asta ține de noi toți și de preocuparea noastră. Să vă fie bine!